Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun. A început citirea. La baza pachetului avem un cadou, consolare, cineva căruia îi pare rău. Da, văd o persoană aici căruia îi pare rău și care, uite, parcă încearcă să te liniștească, fie cu un cadou, fie pentru alții poate are legătură și cu o surpriză plăcută pe care o aveți de la o persoană care este puțin îndurerată sau persoana aceasta este puțin tristă în acest moment. Mai simt aici că după o perioadă de tristețe, după o perioadă complicată, Universul, Dumnezeu, Divinitatea ți-a dăruit un cadou foarte frumos care văd eu că ți-a adus liniștea. Mai văd că întâlnești oameni buni, oameni frumoși care vin și te consolează, vin și îți dau vești bune, îți sunt alături, te ghidează. Pentru tine avem cartea petrecerii, deci poate ești într-un moment în care celebrezi ceva important, te bucuri de oamenii din jur, poate să însemne și un moment în care chiar ai o petrecere în sine. Pentru alții văd aici și un moment în care parcă lucrurile funcționează bine. Da? Lucrurile funcționează bine și vă bucurați de tot ceea ce aveți în jur. Hai să vedem despre ce este vorba pentru tine. Avem așa, văduva și cearta. Da? Uite, poate să fie vorba și despre o problemă pe care reușești să o rezolvi, fie legată de o femeie mai în vârstă, fie este vorba despre o problemă care poate avea legătură și cu o firmă, o instituție. Pentru alții poate să fie și un moment în care vă bucurați de o realizare care cumva e veche, fie lucrați de mult timp la acest lucru, că uite, văd eu un sfârșit și bucurie mare. Dorință. Da? Deci poate să fie vorba și despre o persoană aici pe care fie o dorești, fie are legătură cu o dorință foarte mare pe care tu o ai în legătură cu un proiect nou, poate în legătură și cu o persoană. Pentru alții mai văd și o discuție aici puțin în contradictoriu, care fie are legătură cu o sărbătoare, fie are legătură cu o petrecere, cu un moment important. Pentru casa ta avem școlarul, deci poate este o perioadă în care studiezi mai multe lucruri legate de ideea de familie, casă, stabilitate, dar mai văd aici că ai și pe cineva în jurul tău care pur și simplu soarbe toate cuvintele tale, pur și simplu persoana aceasta te divinizează. Dar mai văd și o perioadă în care simți nevoia să te izolezi, simți nevoia să lucrezi la ceva important. Mai vreau o carte. Și avem așa, cadou, da, și vizita. Pentru casa ta. Uite, poate e cineva care vrea să-ți vină în vizită, să-ți aducă un cadou, să-ți dea o veste bună. Pentru alții, poate să însemne și cineva care vrea să-ți facă o surpriză în legătură cu o întâlnire. Mai vreau o carte. Hoțul și bani puțini. Poate să fie cineva care poate are niște probleme financiare sau poate să fie și cineva care luptă aici pentru încredere. Dar văd totuși și un inamic.
Poate e cineva care încearcă aici să te convingă de un anumit lucru, pentru că totuși eu văd și o persoană puțin vicleană. Preotul. Deci, uite, poate e ceva legat de o zi mare, o zi sfântă. În curând, așteptare, deci în curând, nu știu, fie cineva te așteaptă să vă vedeți, fie este o persoană care se află în așteptarea unui răspuns. Pe de altă parte, te văd și pe tine, da? Că stai și aștepți ceva anume. Hai să vedem. Așteptare. Noroc, bani și sfârșitul. Deci, în curând, văd eu aici că o așteptare ia sfârșit. Și așteptarea aceasta ia sfârșit și vine la pachet cu multă bucurie pentru tine, cu bani, vine pentru tine cu stabilitate materială. Dar are legătură și cu sfârșitul unei perioade în care cineva a fost fals, cineva a trădat, cineva nu a fost sincer. Hai să mai vedem încă o carte. Casa. Poate are legătură și cu o casă în sine sau poate să fie și o veste pe care o așteptați și de la o instituție. Uite, avem inamicul. Poate cineva aici care a mințit până acum sau poate încă minte, dar măcar ce văd eu este că e o surpriză plăcută pe care o ai, o veste bună pe care o primești. În viitor avem aici o femeie matură, poate este cineva din familia ta, din cercul tău de prieteni, este o persoană cu experiență de viață, o persoană asumată, sigură pe ea, care să știi că îți poate fi alături. Hai să vedem ce e cu această femeie. Avem femeia, vestea, Constanța. Ok. Și cu boala. În viitor, uite, poate să fie o femeie din jurul tău care îți dă o veste, fie în legătură cu o problemă veche de sănătate, fie pentru alții, poate avea legătură, bineînțeles, și cu o problemă de comunicare. Este o persoană, aici văd eu puțin supărată. Sau poate afli de persoana aceasta care are o problemă. Dar uite, este o persoană care ține foarte mult la tine, care te respectă. Este o persoană sinceră, fidelă, care ți este alături. Ce nu știi tu, preoteasa? Ei, tu nu știi aici ceva legat fie de zona studiilor, fie tu nu știi despre faptul că cineva te studiază, cineva te analizează cumva în secret. De asemenea, poate să însemne și o persoană misterioasă din jurul tău care cumva se retrage. Ia să vedem noi, preoteasa. Pierdere, deci cineva care are o pierdere. Avem pierdere și gelozie. Poate este o persoană care vrea să facă ceva cumva singură sau singur, tocmai pentru a nu pierde un anumit lucru. Mai văd și pe cineva care spionează, cineva care studiază foarte bine o situație. Mai vreau o carte. Avem gânditorul și relația. E cineva aici care se gândește foarte mult la o relație cu tine, cineva care se gândește să se apropie de tine, sau poate este o persoană care își face niște planuri în așa fel încât să nu te piardă. Și cineva care urmează să-ți dea o veste foarte bună. Ia să vedem despre ce e vorba. Excursie, călătorie, vorbe dulci. Da, deci e cineva aici care vrea să-ți facă, uite, o surpriză, da? Se pregătește să-ți spună despre un succes. Un succes într-o situație complicată, într-o situație agitată.
Avem jucătorii și un bărbat brunet. Deci poate e cineva care se gândește la tine, se gândește să-ți scrie, se gândește să comunice cu tine. Poate să fie și o persoană mai tânără în unele cazuri. Și avem consolare și victorie. Poate e cineva care ți admiră victoria sau cineva care se uită foarte intens la bucuria ta. Pe neașteptate moartea, deci pe neașteptate un sfârșit de care vei afla, dar poate să însemne și închiderea unei perioade complicate. Mai văd aici și finalizarea unei etape în viața ta. Hai să vedem, pe neașteptate. Judecata a ieșit și bărbatul. Pe neașteptate, uite, primești o veste de la un bărbat, fie în legătură cu zona juridică, fie este o veste care ține de acte, de partea legală. Pentru alții poate să fie și o hotărâre în legătură cu un sfârșit. Este o hotărâre a unui om din viața ta. Uite, avem bani, bucurie neașteptată, mesaje, căsătorie, copil, drum. Ok. Mai vreau o singură carte de aici. Copil. Da? Poate să fie și o hotărâre oficială, poate să fie și o veste mare. Sau o nouă persoană. Mai vreau o carte. Avem impediment, ceartă, furie și iubire. Deci cineva aici care pune punct la o situație foarte complicată, foarte agitată. Mai poate să fie și un bărbat din jurul tău care poate să reacționeze într-un mod mai impulsiv, mai agresiv, dar în final văd eu că apare acest sfârșit care aduce bucuria, care aduce iubirea. Mai vreau o carte. Și avem așa. Căsătorie, da? Și văduva. Poate vei afla de acest om. Poate e cineva care are probleme cu legea. Pentru că văd aici că are legătură, poate și cu o femeie care a pierdut ceva la viața sa. Poate e cineva din jur. Ce o să te mire în toată povestea asta? Niște mesaje pe care le primești, niște vești importante care apar. Hai să vedem încă o carte. Mesaje și o bucurie neașteptată. Deci, ce o să te mire pe tine aici este vorba despre o bucurie mare, un nou început, o nouă etapă. Este și o veste eliberatoare, văd eu. Cineva care te surprinde pur și simplu cu aceste vești. Hai să vedem ce-i cu veștile. Veștile țin așa de o persoană care te adoră, poate să fie și o persoană care și eu are foarte mult timp liber. Mai poate să fie și o veste bună de la o persoană matură. Poate e cineva care vrea să revină în viața ta. Și ce o să te mire aici? Niște bârfe pe care le afli. Sau niște vorbe. Da? Pentru că, uite, avem așa. Omul legii și o prietenă sinceră. Da, aici, uite, te poate surprinde o veste bună de la o prietenă. Sau veștile astea au legătură cu ideea de dreptate, deci cineva care își face dreptate. Dar din nou avem ideea de succes și cadou. Mai avem și un inamic. Unii poate descoperiți cine e inamicul de prin jur. Posibil și asta. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce spune și tarotul meu. Și avem scrisoare, bucurie de departe,
gelozie și boală. Poate este o veste de la o persoană care e la drum lung, e cineva căruia îi place așa să se bucure de viață, doar că este o persoană fie bolnavă de gelozie, fie este vorba despre o persoană care are niște probleme. Da? Mai vreau o carte. Avem așa, bucurie mare, conflict și dragoste sinceră. Poate să fie cineva care luptă cu tot sufletul pentru dragostea sa, pentru starea sa de bine. Totuși văd și o veste ciudată legată de o femeie mai în vârstă. Sau legată de o femeie mai matură, este o femeie cu experiență de viață. Și avem așa, companie plăcută, bărbat în vârstă. Poate aveți un cuplu în jurul vostru, da? Poate cineva din familie, poate niște prieteni care au aici niște probleme. Dar și niște vești pe care le văd eu în urma unei întâlniri. Acum fie că mergi tu undeva, fie vine cineva către tine. Bani puțin și supărare, o zi plăcută. Poate e cineva care alege să fie singur sau singură, sau chiar cineva care are o problemă legată de o sărbătoare, legată de o zi mare. Hai să vedem ce spune și oracolul. Da, și avem așa. Deci se repetă mesajul. Avem un bărbat cu uniformă sau o persoană care e foarte bine organizată, poate o persoană care lucrează la stat, care îți dă niște vorbe în legătură cu o întâlnire sau poate să-ți dea niște vorbe care pe tine te ajută. Cumva vorbele astea te fac să urci, da, în societate sau pot fi cuvinte frumoase, cum că ești adorat, cum că ești strălucitor. Uite, e și o surpriză foarte mare. De asta zic eu că pentru unii poate să fie și o propunere absolut fantastică. Și avem așa, carieră, succes, ceva ce deja știi, ceva legat de o altă viață. Poate să reprezinte și că în sfârșit câștigi ceva, în sfârșit primești o recompensă pentru munca pe care poate ai depus-o. Dar avem aici, uite, destin. Șansă, destin, obstacol, ceva ce așa trebuie să fie. Ok. Simt eu aici niște dezvăluiri foarte puternice. Și avem obstacol și prietenie. Știu, un prieten care te blochează cu informațiile pe care ți le dă sau faptul că universul ăsta te scoate poate chiar dintr-o relație care nu ți este benefică, poate chiar o prietenie. Karmă, relații toxice, noi oportunități, comunicare, mesaje, apeluri telefonice. Da, eu cred aici că e vorba de ceva din trecut. Da? E ceva ce aștepți de mult timp și vestea aia vine către tine. Și te eliberezi. E o veste foarte, foarte bună. Brunetă sau brunet, inițiala Y. Hoinar, inițiala H. Scrisoare, mesaj, culoarea roz. Inițiala G, cu mesajul ghidare divină. Roșcat, roșcată, inițiala R. Planeta Uranus, noutăți, surpriză. O veste onorabilă, o veste bună, ziua de miercuri. Iar apoi avem invincibil, te iubesc.
Na, deci eu cred aici, repet că e vorba de o veste extraordinar de bună pe care o primești, fie în plan personal, fie în plan profesional. E o surpriză extraordinar de mare. Te îmbrățișez cu drag, acestea au fost previziunile de această dată. Îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.